Давай, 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 hai că-i finish-ul! Dai! Da, poходу nu e linia care trebuie. Stai. M-am încurcat așa? По спал только 1 час из-за этого, блин, бегуна. Пошел на ра. Какого? Такого, блин. Băi, și rând. Da, tu uita. Ești supraagitat în această dimineață, da? Bă, să te văd pe tine după 2 ore de somn, deci. Băi, deci sunt de acord. Bă, dar deci încotro? Mergem în partea dreaptă? Ia pe sau? aia mai scurtă, Da, că... acum stăm 3 ore acolo, deci îți dai seama. Uite, bă, să ne deci punem ăștia pe cu gălăi. frații noștri români, că... Dar uite că și aici sunt cu gălăi. De Cu ce gălăi? Gălăi ăsta de la Google? Bă, deci moldovenii ăștia... Sax. Who's sax? Sunt plini de țigări, bă, frate, plini. Băi, îți zic eu un lucru, dar sincer, du-te în Cățau asta și-o găsit un cățel. Și frumoase prieteni între animale. Here we go! Мужчина, вы кто такой? Băi, auzi că Băi, выходите из машины! Mă zic că buletinul tău e fals, mai scurt. Serios? Deport. Da, tu e deport, scuze, dar trebuie să te Депорт las în aici. România, da? Trebuie să te las aici. Uite pe ce repede fuge, că... Ce faci, mă? Ești gata? Sunt gata să sfâșii tot ce se mișcă. Toți cei de la tura scurtă sunt aici. Emoțiile sunt prea mari, toată lumea vrea să această problemă, dar e bine să anunțăm ca să se știe. Și să... 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, succes! Să vă dați drumul la ce... Ăia este câștigătorul turei scurte. Bravo! Zici și numele. Dumitru Leahu. Dumitru Leahu. Din Republica Moldova. Din Republica Moldova. Ia uzi, din Republica Moldova. Dumitru, fii atent, acolo este punctul de hidratare, ai izotonic în partea dreaptă, apă în partea stângă și restul bomboane și alte chestii care vrei tu. Nu, eu sunt Cristi. Bravo! Hai că vine și numărul 2! Ce-am mâncat azi Bravo, dimineața? mă! 216! Felicitări! Bravo, mă, băieți! Bine, bine, ia uite, 259! Felicitări, maestre! Cula este o prezență consacrată deja la noi. Bună ziua, Dumitru, ce faceți? Ce fac? Deci astăzi suntem la un eveniment foarte important, deci da, ne găzduiește pădurea Cârvoane. Cu talent. Mulțumim! Mersi! Hai! Bravo! Scoți, ce, Dumitru? Cum a fost? Băi, a fost fain, tare. Niște surprize. Era acolo un deal. Alergam, era undeva kilometru 3, știi? Și mai rămânsase încă 3 undeva. Rămâneau. Și în spate erau la vreo 20 de metri concurenți. Erau 2 încă din urmă. Și văd dealul ăsta de vreo 100 de metri așa, brusc, tare, știi? Păi m-a păstrit o leacă. Ți-a fost greu? Hai mai repede. Unde mai repede? Am venit suflate roțele, ce vrei, Nu, a fost fain chiar. Chiar ne-a plăcut tare. Uite că ai niște concurenți în spate, te întreg. Hai, bravo, finish!
picioare de motel. Da, și tot ne zvodul. A fost greu, da, n-am ce spune. A fost greu. Să naști? A fost greu să trecem vama mai mult. Naicurile mele au alergat ghinea asta. Trail running. Latura scurtă. Pe locul 3 este Voicu Dar și nu Sulai. vreți știi și nu... Da, are și loc în tine. Bravo, băi, nu. Deci cine așa și știi, cine așa e bătan, normal. Iar pe locul 1, latura scurtă, cel care ne-a surprins astăzi, pe noi, ca prezentator, este Leacu Dumitru și este din Republica Moldova. Bravo, Dumitru! 26 de minute și 26 de secunde. Și 21 de ani. Decât atât. Le-ai scos de la piață și l-ai? Bravo, Flăcăi! Gata! Hai! Так будет с каждым.